Bun găsit, dragi prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Secrete de Familie. Așa cum vă obișnuiesc în fiecare vineri, fiecare ediție este specială. De data aceasta, specialul găsim aici, în Roman, alături de o comunitate de oameni foarte deosebiți. Suntem la Biserica Adventistă de ziua 7-a. Am pronunțat corect, am mai fost aici la dumneavoastră, dar mai întâi să-l salut pe pastorul bisericii. Bine v-am regăsit, domnule Eugen. Mulțumesc pentru posibilitatea comunicării de astăzi. Da, trebuie să mărturisesc telespectatorilor că am primit o invitație foarte plăcută și din toată inima de la prietenul meu, prietenii mei, nu pot să spun numai domnul doctor Buburzan, familia Buburzan. Am mai fost la dumneavoastră, la acțiunile dumneavoastră și așa, de moment, telefonul dumneavoastră, așa urându-i Dumnezeu, să venim la dumneavoastră în această ediție. Foarte sugestiv titlul invitației, Familia pe sens unic. Cunoașteți acum Secrete de Familie, ne ocupăm de familie în lumea asta, acum bulversată, evoluată și liberă, să spunem, mai ales după evenimentele din 1989 pentru noi românii. Ce mai faceți, domnule pastor? Ce mai faceți în Roman? Știu că nu sunteți numai pastor aici, pe Moldova mai aveți și alte... Da, răspund de Departamentul Viață de Familie în cadrul Bisericii Adventiste pe conferința Moldova, vorbind de cele 8 județe ale Moldovei noastre. Exact pe tema emisiunii noastre. Da, și suntem și pe tema emisiunii. Dumneavoastră aveți emisiunea Secrete de Familie, iar noi organizăm, cel puțin pentru următoarea perioadă, între 19 și 26 martie, aici, în acest loc, în acest spațiu, o conferință, un program în care dorim să aducem în fața celor care vor fi prezenți o tematică care eu cred că este actuală și anume este sugestivă tema și anume familia pe sens unic. Adică nu are voie să se întoarcă înapoi pe sens unic, nu? Sincer să vă spun, îi putem da tot felul de interpretări acestei tematici, pentru că tema propriu-zisă n-am stabilit-o eu, ci chiar conferențiarul nostru, este vorba de domnul lector universitar, dr. Duță Daniel, care este, pe lângă faptul că lucrează în cadrul Institutului Teologic Adventist ca profesor, este și psiholog, se ocupă de terapia familiei, este un om... aș putea spune un prieten al romașcanilor, dânsul este foarte legat de Roman, la un moment dat îmi spunea că primul contact pe care l-am avut cu Roman a fost când am venit în armată, am făcut armata în Roman. Totuși familia Duță pare a fi din zona noastră, Piatra Neamț. Nu este din zona aceasta, este de undeva din zona Craiovei, dar este foarte legat de Roman, l-am avut invitat în mai multe emisiuni, în mai multe programe ale bisericii locale și în comun acord cu dumnealui am stabilit ca să avem această perioadă de întâlnire între 19 și 26 martie. Dânsul stabilește, dumnealui a stabilit tematica, nu pot să vă spun exact ce a intenționat el. Pot eventual aici să discutăm ca și idee în sine, familia pe sens unic. Se știe că în circulație sensul unic este drum fără întoarcere. Bine, acum ne putem gândi la multe aspecte, nu e vorba de drumul spre cimitir. Este vorba de un drum în care două persoane, doi parteneri, hotărăsc ca să meargă împreună și bine ar fi să plece în drumul acesta fără să se gândească că mai există posibilitatea ieșirii din drumul acesta. De ce spun aceasta? Pentru că trebuie să recunoaștem sau că am schimbat reperele familiei între timp. Dacă ar fi ca să vorbim așa în plan internațional, deja discutăm de noi repere care ar trebui să ne dea serios de gândit împotriva ceea ce a spus Dumnezeu de la început. Nu? Cred că lucrul acesta nu e de bine. Și dați-mi voie, aș aduce argumentația biblică pentru aceasta,
pentru că n-aș greși dacă aș spune inventatorul familiei nu suntem noi oamenii. Da. Nu este omul. Inventatorul familiei este creatorul nostru, este Dumnezeu. Și atunci când Dumnezeu a creat pe Adam, întâi l-a creat pe el, mai spune după aceea, nu este bine că omul să fie singur și am să-i fac un ajutor potrivit pentru el. Ei, trebuie să privesc acum la origine și să văd ce a spus Dumnezeu, inventatorul familiei. Și Biblia spune în capitolul 2 din Geneza, de la versetele 18 în continuare, în momentul acela foarte frumos, când Adam este adormit de Dumnezeu pentru prima operație, dacă aș putea să spun așa, pentru prima intervenție chirurgicală și ia din coastă și îi face o femeie. Putea să o facă și pe ea, tot din pământ, așa cum a fost făcut Adam, dar îi face o femeie. Și aș vrea să citesc chiar lucrul acesta. Atunci Domnul Dumnezeu, de la versetul 21, Domnul Dumnezeu a trimis un somn adânc peste om și omul a adormit. Domnul Dumnezeu a luat una din coastele lui, a închis carnea la locul ei. Din coasta pe care o luase din om, Domnul Dumnezeu a făcut o femeie și a dus-o la om. Acesta este reperul la care ar trebui să ne raportăm. Dacă ar fi ca să mergem așa în plan internațional, Curtea Supremă a Statelor Unite ale Americii deja a dat un verdict în sensul acesta care deschide calea spre linia căsătoriilor între parteneri de același sex, ceea ce nu face parte din intenția lui Dumnezeu. Și am spus că nu este de bine. Dacă ar fi să citim Sfânta Scriptură, Biblia, din punctul acesta de vedere, spune foarte clar că nu este în planul lui Dumnezeu, ba din potrivă, aceasta o numește urâciune și așa mai departe. Nu vreau acum să condamn pe nimeni, nici să vorbim împotriva minorităților sexuale, nu aceasta este problema. Problema este că fiecare până la urmă își alege drumul, vrea să meargă pe sensul unic al lor. N-avem nimic împotrivă, dar cred că nu este corect, Doamnă, ca la un moment dat majoritatea care are o altă gândire creștină, biblică, corectă, să fie cumva încorsetat într-un sistem și să n-ai voie să vorbești despre ceea ce a spus Dumnezeu. Și vorbim astăzi de discriminare. Se vorbește foarte mult de discriminarea minorităților. Foarte mult se vorbește de discriminarea minorităților, dar stau și mă întreb dacă în contextul acesta nu cumva sunt discriminate majoritățile. Adică majoritatea lumii, majoritatea oamenilor cred în ceea ce a spus Dumnezeu. Nu înseamnă de acum încolo că îi oblig pe alții să gândească ca mine, dar cred că am și eu dreptul să îmi pun punctul de vedere, punctul de vedere biblic. Domnul Daniel Duță, nu știu, repet, ce intenționează prin proiectul acesta, familia pe sens unic, poate viza și acest aspect, dar poate viza și alte aspecte, și anume că Dumnezeu urăște despărțirea în căsătorie, că Dumnezeu nu este de acord cu divorțul. Și haideți să fim realiști, nu s-au mulțit cumva divorțurile? Foarte mult. Nu cumva foarte ușor alunecăm în panta aceasta a rupturii în relația dintre cei doi pe motive de multe ori puierile, motive care nu merită. Poate că unele sunt obiective, poate că, deși Biblia vorbește foarte clar că Dumnezeu nu este de acord cu divorțul. Cred că autorul acestor prelegeri pe care le va ține, vizează și acest aspect, și anume familia pe sens unic. Vrei să te căsătorești. Și aș vrea să aduc aici ceea ce spune Dumnezeu. Adam, după ce a primit-o pe Eva, spune așa în versetul 23, iată în sfârșit pe aceea care este os din oasele mele, carne din carnea mea, ea se va numi femeie pentru că a fost luată din om, de aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa, se va lipi de nevastă sa și se vor face astfel un singur trup. Dacă ar fi să citim din Evanghelia după Matei la capitolul 19, din ceea ce spune
spunea Domnul Hristos când era printre noi, la un moment dat el spune așa, ce a împreunat, citesc din Evanghelia după Matei la capitolul 19, versetul 6, ce a împreunat Dumnezeu, omul să nu despartă. Dacă au divorțuri, au loc divorțurile, întrebarea mea este, cine îi desparte pe aceștia? Nu cumva fiecare ia. Au declarații de tipul acesta, am hotărât de comun acord ca să mergem pe drumuri separate. Daniel Duță vrea să transmită și acest semnal, și anume, căsătoria este o legătură, o relație pe care o creează Dumnezeu prin acea unire a Lui, prin binecuvântarea Lui, în sensul pentru tot restul vieții. Ar fi bine oare să fie așa? Până ce moarte ne va despărți? Sau da, e mai tot frumos restul spus vieții. Până tot restul vieții. Da, domnule pastor, dar trăim într-o lume bulversată. Acum o să vă întreb ceva ca să prezentăm romașcanilor și despre comunitatea noastră, despre Biserica Adventistă. Dar pentru că ați adus vorba despre căsătorie, aveți aici o carte foarte sugestivă, Puterea rugăciunii unui soț, sau A patra uimire, altă carte, Alberta Mazat, Puterea rugăciunii unui soț. Sunt foarte multe cărți pe care Biserica Adventistă le emite sau le aduce în fața publicului. Avem și o editură care se ocupă foarte mult cu lucrul acesta, n-are rost acum să-i fac publicitate, dar care aduce pentru oameni tot felul de cărți. Avem și rugăciunea unei mame, avem și rugăciunea unei soții, avem și rugăciunea unui soț. Mi se par cărți care vin în întâmpinarea frământărilor, preocupărilor acelor care doresc ca să-și stabilizeze viața lor de familie. De ce? Pentru că până la urma urmei eu pot să pun foarte mult accent pe viața de familie ca soț, dar dacă nu zidește Dumnezeu o casă, degeaba o zidesc și ce o zidesc. Știți că citesc din Scriptură? Chiar vreau să aduc argumentul acesta pentru că este biblic. Dacă nu zidește, citesc din Psalmii 127, dacă nu zidește Domnul o casă, degeaba o lucrează cei ce o zidesc. Da? Dacă nu păzește Domnul o cetate, degeaba veghează cei ce o păzesc. Cu alte cuvinte, când vizează latura aceasta a rugăciunii, avem nevoie de cineva care să dea forță pentru a merge mai departe. Și cine poate fi decât Dumnezeu, Cel care a întemeiat familia? Această carte se ocupă în mod special și cu acest aspect, care vizează intervenția, răspunsul lui Dumnezeu, ajutorul pe care îl poate da Dumnezeu atunci când este cerut sprijinul lui în viața de familie. În lumea asta modernă, acum, domnule pastor, credeți că trebuie să prezentăm copiilor care vin, nepoților noștri, și dumneavoastră sunteți unic, trăiți într-o comunitate foarte puternică și marcantă pentru societatea de azi, da, și pentru românul nostru. Biserica Adventistă reprezintă ceva pentru comunitatea romașcană. Avem nevoie de rugăciune. Biserica Adventistă în programul ei în mod deosebit ridică în fața membrilor bisericii, participanților în casa de rugăciune, acest mod de a lăsa pe Dumnezeu, de a-L invita pe Dumnezeu în viața noastră și tocmai pentru ca să se rezolve problemele noastre. Aș putea să stau foarte mult să vorbesc de experiențele personale pe care le-am avut cu Dumnezeu. Aș putea să vă vorbesc despre intervenția lui Dumnezeu în propria mea căsătorie. Le-am vorbit membrilor bisericii mele despre aceste lucruri. Și anume, atunci când îl inviți pe Dumnezeu în viață, Dumnezeu te poate ajuta pentru a avea o căsnicie fericită.
Dar nu trebuie să le prezentăm tinerilor exemple, facem modele de viață? Sigur. La întâlnirile pe care le fac, le am cu tinerii, de câte ori mă întâlnesc, sau eventual în discuții, în diferite cercuri de influență în cadrul bisericii. Discutăm aceste aspecte și anume experiențele personale, experiențele altora, tocmai pentru ca să aducă în fața oamenilor faptul că Dumnezeu poate să facă Doar ceva. Doar sunteți consilier pe probleme de familie. Fără și consilier. Și consilier pe probleme de familie. Adică mă ocup în mod special tocmai pentru a ajuta acele familii care intră de multe ori în situații de criză. Repet, pot să povestesc propria mea experiență în alegerea partenerului de viață. Credeți că au nevoie tinerii de așa ceva? Din ziua de azi? Da. Adică faptul că nu doar eu sunt cel care ar trebui să, îmi dați voie să folosesc o expresie, să ochesc fata care mi se pare mie cea mai potrivită pentru mine, sau poate este cel mai bine să-L întreb și pe Dumnezeu. Poate să-L întreb, Doamne, oare care este voia Ta în alegerea partenerului de viață? Este oare persoana cu care eu vreau să mă căsătoresc, persoana pe care mi-o recomanzi și Tu? Pentru că s-ar putea, din punct de vedere fizic, să ne se pară ok. Acum m-ați făcut curioasă. Cum a intervenit Dumnezeu în alegerea soției dumneavoastră? Wow! Nu cred că... Scurt! Nu cred că pot să vă spun toate detalii. Este o experiență care cere foarte mult timp ca să o prezint. De multe ori am stat cu tinerii câte 3 ore ca să le povestesc experiența căsătoriei mele cu soția mea. O intervenție specială, dar poate în scurt să vă spun un lucru. Rugăciunea mea totdeauna a fost, când eram pe vremea tinereții mele, la 18-25 de ani, la 25 de ani m-am căsătorit, dar pe la 18 ani am început să mă gândesc mai serios la lucrul acesta. Dar mi-aduc aminte că una din rugăciunile mele a fost: Doamne, când nu este planul Tău, pune bariera. Cum adică să pună bariera? Da, să vezi că Dumnezeu încurcă lucrurile. Și să știți că una din metodele lui Dumnezeu de a da răspuns celor care sunt interesați pentru răspunsul lui Dumnezeu este aceasta. Dumnezeu poate deschide un drum fără probleme și să vezi că asta este voința lui Dumnezeu, sau îți poate închide drumul ca să înțelegi că nu-i planul lui Dumnezeu. Eu personal am avut foarte multe zile de post pentru aceasta. De multe ori, poate chiar de 2 ori, și nu vorbesc de post de dulce sau post de post efectiv. O zi nu serveam nimic și îmi dedicam timpul unei comuniuni speciale cu Dumnezeu și spuneam: Doamne, vreau răspunsul Tău la această problemă. Vreau să văd mâna Ta la lucru în viața mea, să văd care este planul Tău. Mulțumim Dumnezeu, avem 33 de ani de căsătorie, împlinim anul acesta și pot să constat că Dumnezeu a făcut cel mai bine lucrul acesta și nu este o întâmplare. Mi-ar cere mult timp să vă povestesc propria experiență a soției mele, care ne-a dus față în față, pentru că ea este tocmai din Milișăuț, județul Suceava, și eu sunt gălățean. O distanță de 400 de kilometri pe vremea anilor 1983, când, dați-mi voie să vă spun, nu erau telefoane mobile ca astăzi, posibilitatea internet. De comunicare, internet, nici nu se putea discuta. Foarte greu să te poți întâlni doar prin recomandări și așa mai departe. Și iată că Dumnezeu a făcut să ne putem vedea de la distanța asta. Dumnezeu a condus lucrurile. Credeți că în ziua de astăzi mai sunt la modă recomandările? Odată așa era în societatea noastră. Am avut o domnișoară psiholog în emisiune. Lumea e modernă astăzi, domnule pastor. Credeți că mai sunt la modă recomandările? Sau în urma multor divorțuri o să se reîntoarcă acele recomandări? Eu am prins lucrul ăsta în copilăria mea, fratele meu, care generațiile anilor, să spun, 74-75. Da. Eu cred că recomandările sunt bune. Au o anumită limită? Dar au o anumită limită. Înainte se cunoșteau familiile, societatea. Da, da. Și ca să continui, domnișoara psiholog spunea, trebuie să ne aliem modernismului din ziua de astăzi, libertății. Societatea noastră nu mai este cea din anii 60. Da. Totuși, cred că recomandările sunt bune. Vreau să vă spun că eu însumi am avut de suferit în urma recomandării. Deși recomandarea a fost făcută celei care astăzi îmi este soție,
părinților ei în mod special, numai că a avut o mare problemă cea care făcea recomandare. Și anume, a recomandat, pentru că, de exemplu, soția mea mai avea o soră mai mare ca ea, cu un an și 5 zile, aproximativ. Deci atâta e distanța dintre sora ei mai mare și ea. Și la un moment dat, recomandarea pe care o făcea persoana respectivă mă recomanda în familiei pentru prima fiică a familiei. Înțelegeți? Aceasta crea destul de multe probleme. De aceea eu cred că recomandarea este bună cu o singură condiție, și anume îl recomand pe băiatul acesta sau o recomand pe fata respectivă pentru calitățile pe care eu știu că le are și îmi limitez activitatea aici. Nu mai este treaba celui care face recomandare. De ce? Pentru că de acum încolo și cel care vrea să se căsătorească și cea care vrea să se căsătorească au capacitatea și dreptul să aleagă. Să vadă dacă persoana respectivă este persoana cea mai potrivită, dacă planul lui Dumnezeu este cel mai, adică e voia lui Dumnezeu ca cei doi să meargă pe drumul acesta. Deci eu cred că recomandarea este bună în sensul de a ne cunoaște ca familii, ca indivizi, dar limitată la acest nivel. În momentul în care intrăm în zona aceasta și cumva forțăm nota în acea direcție, nu știu dacă este chiar foarte bine. Dar în ziua de astăzi? În ziua de astăzi. Când este atât acces există la... Există atâtea posibilități de comunicare astăzi. Sunt site-uri matrimoniale, sunt tot felul de metode și căi. Este Facebook-ul care creează o posibilitate, o paletă foarte largă de comunicare. Stau și mă întreb... Sunt atâtea site-uri care se ocupă cu lucrul acesta. Da, pentru cunoaștere este bine, dar atât. Pentru ca să... Sau comunicare, dar atât. În momentul în care începem să intrăm într-o zonă mult mai profundă, nu cred că acestea pot înlocui fie experiența cu Dumnezeu, voia lui Dumnezeu, fie acea capacitate, acea dorință de a descoperi care este persoana cea mai potrivită pentru... Dar la tinerețe mai ținem cont. Este acel elan, acei chimic, cum vorbim, cum mai discut cu tineri și cu copiii mei. Este o reacție chimică, îmi spune unul din copiii mei. Mai putem noi să... Vorba domnișoarei psiholog. Este necesar să ținem cont și de lumea modernă, lumea schimbată. Mai ținem tinerii, mai putem... Lumea se schimbă. E adevărat că se schimbă. Noi ca biserică, vorbesc acum în numele Bisericii Adventiste, unde facem emisiunea astăzi, noi ca și biserică încercăm să educăm. Calea. Încercăm să învățăm, încercăm să direcționăm modul de gândire, dreptul. Aparține în exclusivitate celui în cauză. Vedeți, Dumnezeu ne-a dotat pe fiecare dintre noi cu un mare drept pe care l-aș numi periculos drept, și anume dreptul de a alege. Spun că este periculos pentru că noi, de regulă, nu alegem după criterii raționale. Vorbesc aici, când vorbim de familie, mă refer în mod deosebit. Elementul preponderent nu este rațional. Nici nu e bine să fie chiar. Nu este bine, dar nu e bine nici să fie doar afectiv. Știți dumneavoastră, în momentul în care mergem doar pe latura afectivă, s-ar putea să închid ochii și să nu văd niște lucruri pe care să le văd abia după ce m-am căsătorit. Și atunci ce facem cu sensul unic? Că despre asta discutăm, familia pe sens unic. În momentul în care sunt coordonat de pasiune, de sentimente, de afecțiune, doar de acestea, nu spun că nu și-au rolul lor, dar dacă sunt condus de lucrul acesta, la un moment dat se închid ochii la niște lucruri normale pe care un tânăr sau o tânăr trebuie să le vadă înainte de căsătorie. Vreau să spun că sunt uimit în ultima perioadă. Aș putea să dau pe departamentul de care răspund. Am foarte multe discuții cu tineri care s-au îndrăgostit, înțelegeți? Și nu mai contează rațiunea părinților, nu mai contează rațiunea pastorului, nu mai contează rațiunea
oamenilor cu experiență din preajma acelei persoane, spunându-i: măi fată, băiatul acesta nu este potrivit pentru tine. Și aduce câteva dovezi. Uite, are câteva apucături, dați voi să folosesc termenul acesta, câteva, cum să le numesc, dependențe, nu? Care ar trebui să-ți transmită ție un semnal că nu este persoana potrivită. Dacă mai bea, e oare potrivit pentru tine? Dacă îi place să aibă și anumite relații premaritale, deci înainte de a-și întemeia căsătoria, deja el merge în stânga și în dreapta, legături cu tot felul de fete, cu tot felul de, vorbesc acum de un băiat. Și atunci întrebarea mea este, e aceasta persoana potrivită pentru tine? Plus de asta, modul în care îți vorbește, de exemplu, vorbește vulgar, vorbește, se exprimă, se comportă într-un anumit fel care ar trebui să-ți dea foarte multe. Nu, mie îmi place. Vă întreb atunci, este corect ca să te bazezi doar pe latura sentimentală? Personal am avut discuție și am prezentat aceste lucruri și mi-a spus, eu îl iubesc. Și atât. Vedeți, Dumnezeu pe noi ne-a dotat cu două mari capacități. Și anume, capacitatea rațională, pe care le-aș numi puterile înalte ale ființei umane. Da? Adică acea capacitate care face distinție între bine și rău. Aș putea spune pe verticală, capacitatea morală, capacitatea etică. Da? Dumnezeu ne-a mai dotat și cu capacitățile pasionale, să le numesc. Sunt de rang 2. Dragostea, sentimentele, pasiunile, dorințele noastre și așa mai departe. Întrebarea este următoarea. Care din acestea ar trebui să mă guverneze pe mine? Capacitățile pasionale sau capacitățile raționale? Balanță. Nu credeți că... Da, ar trebui să fie o balanță. Eu cred că locul 1 ar trebui să aibă puterile acestea înalte, rațiunea, iar sentimentele să fie subordonate acestuia. Pentru că dacă ajung să fiu controlat doar de pasiuni, vedeți, oamenii fac în lumea noastră foarte multe lucruri doar pentru că le place. Întrebam o dată pe cineva, pentru ce fumez? Și că îmi place. Îmi place ce fac. Dar nu înțelegi, știu că face groapă în pământ, știu că face groapă în buzunar, știu că face groapă în plămân, dar mie îmi place să fumez. Îi place, dacă îi place. Vedeți, logic, rațional, are sens. Da, dar îmi place mie, la un moment dat îți întemeiezi o familie, da? Și poate o plăcere dăunează familie. Copilului, soției, nu știu. Rațional, vedeți că acum judecăm rațional? Da. Deci, în mod automat, rațional, se judecăm și multe. Spunem că unele lucruri ar trebui să se schimbe. Trebuie să învățăm să știm să ne schimbăm. Ei, trebuie să învățăm să facem alegerile pe ce criterii? Să fie primordial criteriul rațional și apoi criteriul sentimental, care așa are rolul ei. Nu recomand, dragii mei, nu recomand niciodată unui tânăr să se căsătorească cu o tânără doar pentru că i-a recomandat-o cineva. Nu recomand. Nu recomand niciodată unui băiat să se căsătorească cu o fată doar pentru că îi place de chipul ei. Nu recomand. Nu recomand pe criteriul acesta, ia-mi-o căci îmi place. Este un episod în Biblie cu privire la Samson, marele Samson, care a spus părinților lui, ia-mi-o căci îmi place. Era singurul criteriu și a rămas fără ochi. Adică i-a scos ochii până la urmă și trebuia să râșnească la morile filistenilor, dar doar pe motivul acesta că s-a căsătorit cu o persoană care nu era cea mai potrivită pentru el. Nu recomand să mergem pe criteriul acesta. Nu recomand în același timp. Nici să te căsătorești cu cineva de care nu-ți place. Dar un singur lucru recomand. Primul element este acel criteriu rațional care să vină pe criteriile biblice, pe criteriile lui Dumnezeu. Vreau să vă spun că Dumnezeu vorbește întâi la nivelul minții noastre. Și apoi inima se va îndrăgosti nu de ce vede, de persoana cu care va fi alături. S-ar putea chipul să nu fie chiar așa de frumos, dar când deschide gura, n-ai cum să nu te îndrăgostești.
de o asemenea persoană. Când îi vezi caracterul, când îi vezi modul de a fi, când vezi modul de a trăi, nu vei face niciodată casă cu chipul unei persoane, ci cu persoana respectivă. Se mai schimbă chipul, se mai schimbă omul. Chipul se va schimba, frumusețea trece, Doamne. Trece. Rămâne... Frumusețea trece, dar frumusețea caracterului se face și mai frumoasă în timp ce apar ridurile. Nu-i așa? Pentru că... Acum sunt inversate treburile. Sunt inversate valorile. Aceasta este problema. Cred că Daniel Duță va avea ceva de spus. Avem timp în între 19 și 26, mă gândeam, fiind... avem timp să vorbim, poate ne facilitați o întrevedere în perioada asta. Probabil o să prezinte până pe 26 martie. Deci în fiecare seară, începând de pe 19 până pe 26, în fiecare seară, începând cu orele 18:30, posibil până în jurul orei 20, cam o oră și jumătate să dureze programul, el se va adresa celor prezenți. Bine, acolo va fi și muzică, vor fi și întrebări, vor fi și momente speciale de comunicare, nu doar conferința propriu-zisă. Bănuiesc că o conferință de-a lui efectiv nu va dura decât 40-45 de minute. Dar cu toate elementele unui program, se va duce la o oră și jumătate în fiecare seară. Și aș vrea să spun în momentul acesta telespectatorilor noștri și câteva din tematicile pe care le va aborda. De exemplu, căsătoria între floare și spin. Citeam o imagine, o istorioară frumoasă. Zice că doi bărbați discutau între ei cu privire la partenerul lor de viață, soția lor. Și spunea unul din ei, soția mea este un trandafir al casei noastre. Iar celălalt spune, da, este foarte adevărat că mereu mă înțeapă prin cuvintele ei. Unul privea la floare, altul privea la spin. E interesant titlul acesta, și anume căsătoria între floare și spin. Nu știu exact ce intenționează el să spună. Apoi, democratizarea sexuală. Cred că este un subiect important. Mă adresez telespectatorilor noștri. Dacă credeți că aveți nevoie de un asemenea subiect, cred că este o vreme când ar trebui să înțelegem lucrurile așa cum trebuie. Sesizați că se întâmplă ceva în societate. Și anume, desfrâul devine și este ridicat în sistemul mass media. Nu lovesc în nimeni astăzi, dar vorbesc în mod foarte serios. Suntem liberi, noi este ridicat la rang de virtute. Și nu mi se pare corect. Dar este telecomanda, dacă vrei te uiți. Am schimbat telecomanda, categoric, dar mă doare când se face publicitate acestui mod de a fi care nu este corect. Imoralitatea. Când imoralitatea ar trebui să devină parte din viața mea. Moralitatea, mă iertați, ar trebui să devină parte din viața mea. Vedeți, nu mai există rușine. Nu mai există, cum să spun, intimitate. Nu mai există intimitate. Nu. Nu e dureros. Ba da. Adică tot ce se întâmplă în viața unei familii trebuie să știe toată lumea. Dar nu mi se pare corect. Nu? Alte teme. Telefonul de urgență. Aș putea să vorbesc foarte de multe lucruri aspect. Nu știu exact la ce gândește Daniel Duță, dar cred din toată inima că vizează un anumit aspect în ce privește viața de cuplu. Apoi, singuri în doi. O altă temă. Când am citit, am ales doar câteva din ele, singuri în doi. Ce ziceți, oare este posibil să fii în aceeași casă un soț și o soție, dar să fie singuri? Ha. Îi leagă foarte multe lucruri. Da. Îi leagă apartamentul. Au investit amândoi în el. Nu? Îi leagă copiii. Pe unii poate îi leagă reputația. Mă fac de râs acum să mă mai divorțez. Și rămânem în aceeași casă. Dar fiecare cu viața lui, cu planul lui, cu drumul lui, cu banii lui, cu afacerile lui. Am mai auzit ciudat că se mai și împrumută între ei în familie. Adică și în plan financiar până la urma urmei. Singuri în doi. Cred că este un subiect care merită să fie urmărit.
Apoi, familia din spatele gratiilor. Nu cred că vorbește de pușcărie. Nu, e o comparație. Nu cred că vorbește de penitenciar. Dar s-ar putea ca unii să privească familia ca un penitenciar. Deși, atunci când s-au căsătorit, s-au angajat că se vor susține unul pe celălalt, că se vor ajuta unul pe celălalt, că vor fi împreună și la bine și la greu, nu la rău, și la greu, că vor fi un ajutor reciproc unul celuilalt, așa spune Domnul, așa spune în cuvântul lui Dumnezeu, am să-i fac un ajutor potrivit, nu? Ajungem să trăim în același apartament, dar fiecare pe drumul lui, fiecare cu gândurile lui, cu viața lui, și stau și mă întreb dacă mai e fericire sau dacă asta a intenționat Dumnezeu, ca să ne căsătorim să stăm singuri unul cu celălalt sau unul departe de celălalt. Stau și mă întreb și la un alt aspect la care ar merita telespectatorii noștri să se gândească. Ce părere aveți când copiii care trăiesc în casa aceasta unde tatăl este într-o parte, mama într-o parte și se dezvoltă, ce credeți că, ce model vor copia? La fel. Obligat. Obligat. Care este sensul societății în care mergem? Direcția în care mergem? Pentru că vorbim de familia pe sens unic. Care este sensul societății? Să știți că societatea nu este alta decât așa cum sunt familiile care formează societatea. Și care o facem noi. Pe care o facem noi. De aceea eu cred că biserica, printre multe altele, are și rolul acesta de a se ocupa de acest subiect și noi ne-am propus să venim cu acest subiect tocmai ca să răspundem acestei preocupări, acestei frământări. Și trebuie să recunoaștem, este o durere la nivel mare. Apoi, am putea să mai... Și Daniel Duță va veni și cu unul din subiecte, și anume, cum poți opri gândul. Știți că cele mai multe probleme pornesc de la gânduri? Știu că sunt mai periculoase decât fapta, gândurile. Da. Fapta o mai poți controla, o mai poți ierta, o mai poți... Dar gândul, cum îl poți opri? E, vedeți, aici el pune o întrebare. Cum poți opri gândul? Eu cred că un gând, nu știu ce va spune el, dar eu cred că un gând nu poate fi oprit. De ce? Pentru că noi toți gândim. Dar pot fi oprite gândurile rele cu gândurile bune. Pot fi așezate în mintea noastră alte imagini, alte gânduri, alte preocupări. Nu? Pentru că Domnul Hristos spunea și m-aș adresa telespectatorilor noștri în Evanghelia după Matei, la capitolul 5, vorbind de imoralitate, vă rog rețineți, vorbind de imoralitate, Domnul Hristos spunea așa, ați auzit, Matei 5, versetele 27 în continuare, ați auzit că s-a zis celor din vechime să nu prea curvești. Vorbește de imoralitate, vorbește de să nu comiți adulter, într-o altă traducere. Dar eu vă spun că oricine se uită la o femeie ca să o poftească, a prea curvit cu ea în inima lui. Vedeți, de la ce pornește? Ce îi lipsește acestui om? Pasul următor. Dacă poftesc, dacă sunt preocupat de gândul acesta, dacă asta mă preocupă, dacă ies din casă și mă gândesc tot la asta și tot asta mi este în cap, când merg pe stradă, asta mi este în cap, atunci dați-mi voie să vă întreb, drumul meu care este? Cu ce sunt preocupat? Unde va merge? Care este sensul vieții mele? Și te întreb de ce sunt pline tribunalele cu tot felul de cazuri de despărțire din cauza infidelității, imoralității și așa mai departe. Și mai sunt și alte motive de divorț. E o realitate care merită să ne gândim. Știți ce mă doare cel mai tare? Că locul pe care Dumnezeu l-a creat să fie cel mai frumos din lume, locul pe care l-a creat Dumnezeu să fie un paradis, care să ilustreze cel mai frumos imaginea despre Dumnezeu. Vedeți, când citim Biblia, ne spune Dumnezeu este dragoste. Nu? Dumnezeu este dragoste. Vreau să spun ceva. Dragostea de unul singur nu există.
atunci trebuie să avem de-a face cu un Dumnezeu care nu este singur. Și toată lumea, pentru că suntem creștini, credem în Trinitate. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Haideți să nu discutăm acum extra Trinității, aspectul acesta. Dar în cadrul Trinității, când spunem Dumnezeu este dragoste, eu sunt convins că atât Tatăl, cât și Fiul, cât și Duhul Sfânt privesc la celelalte persoane ale Dumnezeirii ca fiind cea mai mare nevoie a lor. Nevoia aceasta de împărtășire reciprocă. Tatăl împreună cu Fiul, Fiul împreună cu Tatăl, Tatăl împreună cu Duhul Sfânt, Duhul Sfânt împreună cu Fiul. Nu face niciunul nimic fără celălalt. Dragostea niciodată nu este egoistă. Mi-aduc aminte de un tânăr, ca să aduc aceasta și să o aduc în cadrul familiei, mi-aduc aminte de un tânăr care a spus, la întrebarea pe care i-am pus-o, de ce vrei să te căsătorești, el a spus, vreau să fiu fericit. Am o întrebare, credeți că va fi fericit dacă gândește așa? Vreau să fiu fericit. Credeți că va fi fericit? Eu cred că nu. Și știți de ce? Pentru că dragostea egoistă nu face niciodată din tine un om fericit. Cum ar fi trebuit să vă răspundă? Ar trebui să răspundă, vreau să mă căsătoresc să fac pe cineva fericit. Dacă el se căsătorește ca să o facă pe ea fericită. Și dacă ea se căsătorește ca să-l facă pe el fericit. N-are, nu e cum decât să intre pe acest sens unic. Amândoi condamnați, ghilimele, amândoi condamnați să fie fericiți. Eu cred că asta e regula pe care trebuie să o învețe și cel care vrea să se căsătorească și cel care este căsătorit. Dar nu se consumă prea repede viața? Parcă e prea scurt. Poate vă referiți să... că se consumă în ce sens? Nu mai au timp tinerii în ziua de astăzi, au alte vieți. Se consumă viața asta de familie prea repede. Se ocupă de altele, să-și facă material, să-și facă, să fie fericit, cum a spus dumneavoastră. Dar nu credeți că se consumă? Este adevărat că zilele frumoase trec repede. Este foarte adevărat. E adevărat că timpul petrecut la spital trece greu. De-aia ați pus clepsidra acolo în spate? De aceea. Să ne gândim cum trece, Vremea. Vremea și am pus clepsidra pentru că am vrut să spunem că viața noastră oricum se scurge spre un final profetizat, pregătit de Dumnezeu, în care trebuie să recunoaștem unul din semnele sfârșitului este dragostea se va răci. Vreau să citesc aceasta. Domnul Hristos spunea în Evanghelia după Matei, cu referință la revenirea sa, spune așa, în capitolul 24, versetul 12, din pricina înmulțirii fără de legii, dragostea celor mai mulți se va răci. Trece vremea. Clepsidra merge în această direcție. Arată că mai sunt ultimele fire de nisip care cad și care spun că istoria aceasta se va încheia. Durerea cea mai mare este că dragostea se răcește. Știți care este viziunea mea? Nu pot ști gândul. Vă rog. E bine că nu știți. Știți care este viziunea mea? Viziunea mea este că timpul acesta se scurge pentru a se opri perioada aceasta plină de păcat. Plină de prezența vrăjmașului. Și va începe era veșniciei de aur, unde dragostea va fi la ea acasă. Pentru că Biblia spune, oamenii vor fi împreună cu Dumnezeu. Haideți să vă citesc ceva de aici. E viziunea pe care o am din Scriptură, nu e a mea, nu mi-aparține, este viziunea lui Dumnezeu. Aș vrea să vă citesc din Apocalipsa, ultima carte a Bibliei, pe penultima foaie, dar la pagina 1221, în capitolul 21 spune așa, am văzut un cer nou și un pământ nou, pentru că cerul din tâi și pământul din tâi pieriseră și marea nu mai era. Pământul acesta cu tot felul de dureri, cu crize în viața de familie, cu despărțiri, cu divorțuri, cu nenorociri, crime, cu lucruri care îngrozitare. Ne-am săturat. Eu nu m-am săturat. Spune, aceste vor pieri. Ați vrea?
Da. Ați vrea să scăpăm de lumea asta? Vreau nepoții mei, nepoatele mele să trăiască altă viață. Da. Auziți, am văzut coborându-se din cer de la Dumnezeu cetatea sfântă nouă Ierusalim gătită ca o mireasă împotobită pentru bărbatul ei. Interesant, Dumnezeu vorbește de întâlnirea lui cu oamenii în imaginea familiei. Oamenii lui Dumnezeu se vor întâlni cu Dumnezeu, iar El numește pe aceștia de pe pământul acesta mireasa lui Hristos. Căsătoria, refacerea relației cu Dumnezeu. Și știți ce spune mai departe? Am auzit un glas tare care ieșea din scaun de domnie și zicea: iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii, El va locui cu ei, ei vor fi poporul Lui și Dumnezeu însuși va fi cu ei, El va fi Dumnezeul lor. Când spune aici, Dumnezeu va fi acolo, dragostea va fi acolo, va fi la ea acasă. Și auziți ce spune mai departe? El va șterge orice lacrimă din ochii lor. Moartea nu va mai fi. Nu va mai fi durere, nu va mai fi țipăt, nu va mai fi tânguire, pentru că lucrurile dintâi au trecut. Nu vor mai fi divorțuri, nu se vor mai separa oamenii. Nu vor mai suferi copiii. Nu vor mai fi suferi copiii. Sunt teribil de îndurerat când am auzit un băiețel zilele trecute: mama, dar Matali, de ce nu vrei să mai stai cu tata? Mama, de ce nu mai vrei ca să-l iubești pe tata așa cum îl iubeai odată? Eu vreau și cu tine și cu tata. Aici este problema. Și să știți că unii trăiesc drama singurătății în familie pe acest, singur în doi. Pe acest criteriu, și anume îi mai țin împreună doar copiii. Nu ar fi bine ca acești copii să vadă acolo dragostea la ea acasă? Cred că programul acesta va veni în întâmpinarea acestor preocupări, frământări pe care le-am lansat prin prezentarea de astăzi, în acest sens, și anume că într-o zi acest sens unic va duce la o destinație. Și destinația este una singură, veșnicie împreună cu Dumnezeu. Până la urmă nu vrea să fim priviți ca altceva. Așa. Noi, libertatea este cea care și presul și la mine în emisiune nu am avut nici o preliște. Întotdeauna am încercat să prezint tinerilor. Poate până la urmă, știți, mereu spun, este acel elan prin care și noi am trecut al tinereții. Da, da. Până la urmă mintea le vine în cap, selectează. Dar omul se schimbă. Aici trebuie să intervenim noi, societatea, aici trebuie să intervină școala, Biserica. Pentru și educație, în primul în rând, sens. Familia. Da. Exemplu din familie. Întotdeauna, chiar dacă îmi atrag dușmani, chiar, dar eu am libertatea de a spune. Ce exemplu poate să ia copilul meu când îl vede pe tată cu țigara în mână, cu băutura sau îl vine în stare de ebrietate, lovește violența, vorbește urât, violența verbală, uneori îmi ucide mai mult decât cea fizică. Ce exemplu să ia copilul? Aici este durerea. În momentul în care intervine copilul, se schimbă viața noastră. Aici trebuie să intervină societatea, statul, cu legi concrete, cu aplicate. Mie îmi place, vin toți din afară și spun, în străinătate n-ai să vezi să te arunci o țigară, o hârtie pe jos. Nu ai să vezi nu știu ce. Dar tu la tine când vii în țara ta, pământul tău, de ce nu aplici acele reguli? Acele reguli. Până când nu o să ne schimbăm noi, până când nu o să... Și pornește de la mama și de la tată. Până când nu o să ne schimbăm noi, nu o să avem ce să le oferim copiilor și nepoților noștri. Eu sunt foarte îndurerată pentru că am 5 nepoțele și un... Să vă trăiesc. Mulțumesc. Să vă la fel trăiesc. Și dumneavoastră. Mulțumesc. Dea Dumnezeu să fie bine pentru toată lumea. Nu știu ce viitor au în viața asta plină de mass media cu viață sexuală, libertate, divorț, cu asta. Acum gândesc altfel. Aici trebuie să le prezentăm. Trebuie să-i selectăm, să-i lăsăm, să le dăm exemple, să ne prezentăm realitatea. Asta încercăm să facem prin programul acesta. Nu vedeți, școala este lovită, biserica este lovită, da, societatea nu mai face față, da,
noi selectăm prost informația și o aplicăm prost. Dacă ridici un pic tonul, dacă arunci un cuvânt cum nu trebuie, acel telefon de urgență, copilul are dreptul să... Și aici este cu două tăișuri. Da, cred că... Trăim într-o lume... Așa este și nu uităm. Deci copiii noștri calcă pe urmele noastre. Mi-aduc aminte de o imagine și cu asta cred că și final. Mi-aduc aminte de o imagine, acel tată care mergea spre crâșmă prin zăpadă și grăbindu-se făcea pașii cam mari și din urmă venea băiețelul dorind să calce pe urmele lui și la un moment dat strigă: tati, fă, te rog, pașii mai mici, că eu calc exact pe urmele tale. Da. Când și-a dat seama că fiul vine pe urmele lui, a schimbat direcția și s-a dus acasă. Nu s-a mai zis la crâșmă. Exemple de viață foarte sugestive și pe care ne pot ajuta. Revine o sarcină grea pentru părinți și se gândească foarte bine că ce seamănă aia vor culege. A trecut foarte repede emisiunea cu dumneavoastră. Sperăm să avem timp în perioada 19-26 martie să mai venim la dumneavoastră cu mare drag, să-l cunoaștem și pe domnul profesor Duță. Invităm telespectatorii, cine poate veni pe final, cine poate veni la aceste prezentări între 19 și 26 martie, orele 18:30, Biserica Adventistă de aici din Roma. Strada Tineretului 34, da. Sau Republicii 24, vechea adresă. Lângă sensul generatorului de la 2 Măgar. Da. Cine poate veni la dumneavoastră, oricine dorește să asiste la, că până la urmă orice informație este... Binevenit! Învățăm! Vă mulțumesc, domnule pastor, dorim multă sănătate comunității dumneavoastră. Mulțumesc și dumneavoastră la fel și... Cu mare drag sper să am timp să vin la orice comunicare, orice lucru este binevenit. Până la urmă selectăm. Dragi telespectatori, libertatea este a dumneavoastră. Selecția este a dumneavoastră. Libertatea spirituală și religioasă este a dumneavoastră. Dacă dumneavoastră considerați că trebuie să veniți la aceste conferințe, cu mare drag Biserica Adventistă vă așteaptă. Vă mulțumesc ca de fiecare dată pentru că ne urmăriți. Vă doresc multă sănătate. A venit primăvara. Luați-vă copiii, luați-vă nepoței, plimbați-vă, ieșiți în natură, aerisiți și aruncați orice rău din viața dumneavoastră. Nu închei până când nu vă spun, aveți grijă de familia dumneavoastră. La revedere! La revedere!